Hai, vino aici. Ascultă. Deci, eu am să spun o poveste. Povestea asta e despre mine, mama ta și cum ai apărut tu. Păi vezi tu, fiule, în tinerețe, am ieșit cu mama ta la un suc. Eu am băut suc, dar ea a trecut pe bere. Vrea să-mi demonstreze mie că e bună la alcool și că rezistă. Și uite așa ne-am combinat. Am dus-o la mine acasă și mi-a confesat un lucru, că era virgină. Ce să zic? Am tăcut. Am întrebat-o dacă vrea să mă pun cu pula pe ea. A spus că da. Era și normal. La varoalea și farmecul meu, doar nu era să zică nu. Mi-a cerut totul să nu trag tare în ea și am acceptat. Și uite așa ne-am pornit. Când am scos pula, a zis cam așa. Și i-am băgat și o replică. Păi bă, frate, când am început să o fut, făcea ca mâța să mor eu. Și după aia, după vreo 15 minute, m-am terminat. Pe fața ei, bineînțeles. Headshot. Și am zis iar. Și uite așa ai apărut tu.